Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, în cadrul căreia vreau să văd situația în care te afli, care este blocajul, care este soluția, ce urmează, rezultatul final, dar și surpriza, valabile din momentul în care vezi acest videoclip. Bun. Văd aici o tentație foarte mare pe care cineva o are. Bun. Simt aici că ai legătură cu o persoană căreia este teamă să îți comunice despre faptul că vrea să te vadă, despre faptul că vrea să te întâlnească. Văd aici niște discuții importante privind munca sau pentru alții, văd aici niște vești pe care le primiți sau pe care le-ați primit, poate din punct de vedere profesional. Hai să vedem situația în care vă aflați. Ia uitați. Ești tentat, aștepți o veste. Poate ai primit deja niște mesaje, niște apeluri telefonice, un compliment. Văd o atracție foarte mare pe care cineva o are față de tine. Însă, văd aici, pe de altă parte, și mici mari conflicte legate de mesaje, legate de acte. Provocarea. Da, provocarea ține de casă, da? Deci, poate provocarea este că stai în casă. Poate de asta apar doar persoane foarte rare în viața ta sau apar mai mult așa, la nivel de zona de online. Deci apar mesaje, lumea te caută, dar uite, blocajul ține de casă. Poate e ceva din casă care te blochează, din familie. Poate să fie un blocaj vechi aici, deci o traumă pe care o ai de mult timp. Hai să vedem despre ce este vorba. Da. Aici blocajul poate să țină și de niște acte pe care cineva le are semnate, cineva care se află într-o relație deja. Însă mai văd și un eventual blocaj în legătură cu o instituție. Cineva își dorește multă stabilitate în dragoste sau la muncă și acolo sunt tot felul de situații. Uite. Tu îți dorești foarte mult stabilitate la muncă, îți dorești mult această casă, îți dorești să te căsătorești, da? Văd aici pe cineva care privește către casa ta, cineva care te urmărește. Da, uite, niște certuri aici care sunt în legătură cu un contract, cu o relație, dar te văd și pe tine agitat sau agitată în legătură cu o căsătorie, în legătură cu o relație stabilă. Uite. Dar e o agitație mare aici. Pentru unii simt energie de triunghi amoros. Hai să vedem ce urmează, sau mai bine spus, care e rezolvarea, da? Rezolvarea este o hotărâre care trebuie să se ia. Fie tu e nevoie să iei hotărârea, fie cealaltă persoană. Din ce văd, sunt niște discuții de care unul dintre voi fuge. Unul dintre voi pleacă de acolo, nu vrea să audă. Ce se întâmplă? Wow, dragilor, mai frumos de atât nu se putea. Poate persoana asta e nevoie să pună piciorul în prag? Da? Ce se întâmplă? Uite, văd o sumă de bani care îți intră sau faptul că reușești să rezolvi ceva din punct de vedere financiar. Îți găsești un loc de muncă, găsești un nou contract, o nouă colaborare. Aici văd că mergi undeva într-un loc foarte cunoscut sau într-un loc scump, poate vrei să cumperi ceva. Dacă discutăm de dragoste, aici văd foarte multă sensibilitate, văd multă abundență între voi. Și chiar dacă ești o persoană singură, poate să apară o persoană. Bun. Aici să știi că vei avea o surpriză pentru casă și familie. Sau hotărârea asta se ia în urma unui drum pe care tu îl faci pentru a cumpăra ceva pentru casă. Deci ieși undeva și acolo te întâlnești cu o persoană dragă ție. Acolo reușești să faci ceva.
Uite, un drum. Vei avea aici o discuție foarte lungă cu o persoană foarte dragă sufletului tău, o persoană sensibilă. Și văd aici niște mesaje frumoase pe care le primești pe internet. Sau văd că cineva își va face foarte mari speranțe în legătură cu tine. Eu simt că pur și simplu deodată ți se clarifică viața și primești un cadou, primești un răspuns. Hai să vedem ce se întâmplă în final. Bun, o surpriză neașteptată pentru tine. Vine furtuna, da? Sau se întunecă afară, poate chiar la propriu, că am pățit odată, mi-au ieșit anumite cărți și nu înțelegeam. Și când colo era vorba chiar că se stricase vremea, fără să fie anunțat pe aplicație, cam așa și aici. Aici, în final, văd o reacție neașteptată a unei persoane. Hai să vedem. Wow! Uite, o persoană falsă, cineva care va încerca aici să te convingă de un anumit lucru. Uite, este o surpriză legată de un drum. Dar în același timp văd și o bucurie neașteptată. Poate cineva va avea o reacție ciudată, va suferi, va fi trist sau tristă. Și surpriza, wow, surpriza ține, îmi vine să spun aici, de o seară frumoasă, de o zi petrecută alături de cineva, de o întâlnire la o vreme de zi, undeva la amiază sau într-o zi de sărbătoare, într-o zi mare. Poate într-o grădină, undeva unde e verdeață, undeva unde e liniște, pace. Și surpriza ține de un bărbat mai în vârstă, da? De o vizită pe care o primești, o întâlnire. E ca și cum cunoști părinții unei persoane. Da? Sau surpriza ține de un sfat pe care îl primești tu de la o persoană dragă ție. Și mai văd o energie masculină. Surpriza ține de o petrecere la care mergi, o întâlnire pe care o ai. Îți vine cineva în casă. Mergi tu undeva. Uite, încă, nu știu, e o adunare de oameni. Și este ceva ce tu intuiești. Hai să vedem oracolul ce zice. Este ceva legat de o persoană din altă țară, din altă cultură sau cineva care e plecat la distanță de tine și niște mesaje pe care le primești, niște vești care apar și care sunt surprinzătoare. Da, pot fi și cu gelozie, adică văd o persoană geloasă, o persoană care își urmărește aici interesul. Dar uite, eu văd aici o transformare frumoasă pentru tine, cu mare noroc, o schimbare care ți aduce pace, liniște. Și văd multe conversații. Te întâlnești cu cineva la un drum și nu vă mai opriți din vorbit. Și e cu succes pentru tine, cu bucurie. Și văd aici iarăși un prieten care să știi că te va ajuta foarte mult în toată această situație, în această întâlnire. Da? Bun. Mai luăm câteva cărți. Am întrebat de surpriză. Care e surpriza? Deci, din nou, surpriza ține de un bărbat mai în vârstă, la o zi de sărbătoare, la o zi mare. Surpriza ține de o persoană matură, detașată, care îți va face un cadou sau îți va face o surpriză. Cineva care poate va dori să te cunoască. Cineva care îți poartă o dragoste sinceră sau cineva care atunci când te vede rămâne blocat și spune gata, asta e situația. Da, rămâne blocat, uite, e și blocajul.
rămâne blocat și foarte rapid ia o decizie, da? Foarte rapid vine către tine, nu stă la discuții persoana asta. E cineva cu care tu te asemeni foarte mult și aveți ceva în comun legat de muncă. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu mare drag. Mulțumesc pentru like-uri, pentru comentarii, pentru toate mesajele frumoase. Îți mulțumesc pentru că te-ai abonat acestui canal. Este o funcție gratuită pentru toți și așa mă puteți ajuta. Apăsați și clopoțelul și sunteți primii care aflați când mai apare o citire. Și îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.